Și tu, mireasă mărită să fii ca Sara, să te veselești ca Rebecca, să te mulțești ca Rachela, veselindu-te cu bărbatul tău păzind rândurile legii, ca așa a binevoit Dumnezeu. Trebuie să mai întâi de toate să mulțumiți lui Dumnezeu pentru faptul că sunteți astăzi în biserică și primiți harul Său. În al doilea rând, să mulțumiți părinților care v-au născut și v-au crescut și să fiți alături totdeauna de părinți atunci când vor avea nevoie la bătrânețe de ajutor. Iată că lucrurile acestea trebuie să fie lucruri de mulțumire pentru părinți. Să respectați, să cinstiți pe toți care au avut dragoste să vină la Sfânta Biserică să vă însoțească. Și în momentele de bucurie să fiți și voi alături de dumneavoastră. Pentru voi să vă cinstiți, să vă respectați, să vă iubiți unul pe celălalt, pentru că dacă vă dați respect unuia celuilalt, lucrurile merg așa cum ar trebui. Spune Mântuitorul Iisus Hristos că în Hristos nu mai există parte bărbătească sau femeiască. Deopotrivă, în familie, hotărârile le luați împreună, bărbatul și femeia. Sunteți de acum încolo un trup. Nu luați hotărârile de un singur, ci hotărârile să le luați împreună.
Legătura din căsnicie o fac copii. Avortul este cel mai mare păcat din familie care destrime și după familie. Mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate și faceți copii așa câți vă dă Dumnezeu, pentru că copilul este dar de la Dumnezeu. Ca să vă aduceți aminte de această zi mare și sfântă, există în tradiția bisericii noastre să vă luați un hram al casei, un sfânt, un patron al casei. La ce sfânt v-ați gândit? Voi amândoi, unul către altul. Ce sfânt? Zic Cătălina. Cătălina, hai să spun o chestie de acum. De acum ești însurat. Lasă pe mama, lasă pe tata, da? Pogodește-te, cum zice românul, cu soția ta, da? Da? Mama soacră și are un rol al ei. Tu trebuie să fii cu soția. Voi amândoi aveți hramul în casă. Părinții te iau alt hram în casă, da? Tu cu soția, tu uite-te, lasă. Să fie cu noroc, la mulți ani, casă de piatră!
Sing my best